Salutări și bine v-am regăsit la un nou episod din Skywars. Hai să continuăm să luăm repede tot ce încest. Avem cam puțin lag, dar nu e nimic. Am revenit cu această serie, cum am spus în episodul anterior. Și hai să mergem să luăm tot și să mergem repede în mijloc, să nu ia alții. Hai să mergem repede. Mamă, de ce am lag-ul? Nu știu. Mereu am așa cât un lag, dar nu e așa mereu. E câteodată. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episod în continuare cu Minecraft. Cu Skywars, pardon. Mai greșesc și eu. Papa, de ce? De ce? De ce? Nu înțeleg! Nu înțeleg așa ceva. Nu mai putea. Ai de lagule! Leșav. Fac. De ce am avut lagul ăla? Uite, eu sunt hacker. Nu. Da, sunt hacker. Sunt hacker de ăsta micu. D1 Benjamin Radu join the games. Go creative. /man go labor. Aș vrea eu să fiu pe creativ. Până eu luam o sabie de diamond, luam armură de diamond. Și o să vă arăt în episoade de-astea să vă arăt cum să faceți hacker pe mape de Skywars sau de ce vreți voi de Survivor Games. La Survivor Games nu mai merge, fiindcă trebuie merge până la 0.16.0 și eu nu o am. Și de asta hai să continuăm. Și hai repede să luăm tot în ce, să nu vină cineva la noi să ne omoare și după aia să pierdem meciul. Și nu ar vrea asta. Loc. Pardon. De la o parte trebuie să plec repede în mijloc. Să vedem dacă vine cineva spre mine. Nu. Hai să mergem întâi spre băiatul acesta. Să mergem așa, că așa putem să mergem dacă nu merge altfel. Vedeți, dacă pun un bloc la altcineva. De unde ai venit și pe unde ai venit, mă știu. Dar în tine mori. Așa! Bravo, Beni! Bă, dar n-a făcut nimica băiatul acesta. Am omorât repede. Cred că nu e bun la PvP. Stai. Ia, ce faci, nenică? Dai și mie salut? Nu dai și mie salut, nu? Nu l-am luat. Dai, mai am bulgări? Nu mai am! Nu știu, aproape toți sunt hackeri. Trebuie să știi să te faci VIP, dar dacă câștigi așa în continuare, te faci VIP mai mare. De 1, de 2, de 3. Băiatul acesta a plecat deja. Cream că e pe aici. Unde mai fugi? Ia zi, mă. Ia zi. Știi băiatul. Ia zi, mă, ce zici? Poți să-mi tai craca de sub picioare? Uretule. De ce ți-e frică, mă? Nu înțeleg. Gata, mă. Ești mort, ca și mort. Am intrat în chest. Da. Hai să vedem dacă putem să câștigăm acest episod. Mai sunt... nu. Mai e încă cineva.
mergem repede. Și mai e 9 luni și vine Crăciunul. Merry Christmas! Merry Christmas! What? Cum dă? Băiete, cum dai, mă, tu? Dacă tot am omorât. What? Bă, nu mai am nimic. Nu, n-are nici el. Ok, simt sângele în vene, mă întorc în doi. Și unde e ultimul? Să ne uităm, nu e pe aici. Să mâncăm ceva neapărat. Ce-ai făcut, nenică? Ce-ai făcut, nenică, mă? Ce-ai făcut? Hai și după server, mă. Și după server, ce-ai făcut, nenică? Ce-ai făcut? Te-a bătut un deștept? Uite, mă, cine a câștigat? Salutări și bine v-a regăsit. Am câștigat like. What? Cum faci asta? Plecă de aici. Și pam, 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 pam. Să mergem să facem și noi parcur. Și dacă vreți să vă puneți, să vă faceți VIP, acolo vă zice să vă puneți, intrați la mesaj și scrieți acolo /register și puneți voi o parolă care vreți voi. Nu, numele dumneavoastră sau a voastră, spunem așa. Numele vostru și te vă face. What? Haide, mă, cu arcul tău, ce naibii faci? Spun aici, aud asta, că nu știu cum vine. Oh. Am zis, nu. Păi da! Și cam ăsta a fost episodul de azi. Cred că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi vom continua. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!